Nu știi cum îl cam pe taică tu cu hai. Ok. Tu Te rog stai, frumos. da? Tu te dracu. Noi, Stai mă. nu-l mai înjura pe tactul și nu mai spune să zică tatăl nostru. Da, te rog. Ce Bă, trebuie să... zi-mă o leacă, bă, cum îl cheamă? Ce Mama, trebuie cum să îl fac? cheamă? Bă, mama, cum naiba te cheamă? Bă, cum dracu îl cheamă? Zi mă, ce trebuie să-ți fac ca să-mi cânti un tată nostru? Mami, Ce vrei să-ți dau? Bă, zi-mă o leacă. Pe tine te-a pus să zici tatăl nostru? Da, Da, prima așa, oară așa. când m-am întâlnit cu el, nu știu, are el un fetiș Și ciudat de a ai asculta zis? tatăl nostru. Da, Și- dacă vreți, el zic Și- și acum. Mie îmi place tatăl nostru, eu sunt foarte religios. Eu l-am pus, l-am rugat să-mi spună, băiatul a zis că hai. Prima dată i-am zis că ce i-am dat, man? I-am dat de-asta, o sabie cu Fire Respect 2 și Sharp 5, știi? Lejer, așa. Uite, îți zic eu o colindă, ai zis, da? Da, o colindă pe Tatăl care să o nostru. știu și eu. Da, Nu, sau... nu, este nedrept față de mine, pentru că eu am spus tatăl nostru. De trandafir tare, ca piatra, ca piatra tare, ca fierul tătea. Măi, am zis tatăl nostru, mă, și frumos, cu intonații. Știi de ce nu zic tatăl nostru? De ce? Că tu nu ești tatăl meu, da? Da, Da, și da, ce uite, dacă legătură vrei, eu spun are? eu primul, ca și Păi nu tu crezi. fix asta vrei să auzi. O zici mami că ești primul, hai. Hai, spun eu primul? Și apoi zici tu, ok? Tatăl nostru care ești în cerul și cească-ți în numele tău, fie împărăția ta, facă-se în voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Amin. Dumnezeu e mare și ne va păzi de rele. Așa. Hai mă, Sebi, și tu, mă. Tatăl nostru care ești în cerul. Da, stai. Nu frumos, tu nu spui frumos. Tu trebuie Bă, să da. simți că vorbești cu Dumnezeu când spui asta. Cu intonații, cu punct, să vadă că e sfârșit de propoziții, nu? De așa, bam, așa zic și eu. Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele tău. Fie împărăția ta, facă-se voia ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă pe nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri și nu ne ducem pe noi în ispită și ne izbăvește de cel rău. Amin. Ok, acum... Ok, ce vrei să-ți dau? Hai. Îți dau ce să-ți dau, vrei? Armură full diamond și atât. Atât. Ok, dă-i armură full Facem diamond. așa, îți dau buți. Și Bine. apoi mai cânti încă o colindă, îți mai dau o bucată. Îmi cânti patru colinde. Așa cumva au făcut și el, zi. Ce- Unde eu cu el mă cunosc de foarte mult timp. Ăsta îmi cântă colinde când vreau eu. I-am dat toată casa asta, i-am dat o grămadă de iteme. Dacă tu te limitezi la o Bine, armură, Gen, stăm da? împreună, doar că n-am. Uite, îți dau niște buți acum, ok? Și apoi dacă mai cânt ceva, îți dau și pants, îți dau și chestplate, ce vrei tu. Ia, bun. Dă... Cum te cheamă? Stai așa. Dă-mi accepte, m-am închis. Am dat. Ok, gata. Techman. Te cheamă The Techman sau... Da, uite, hai, ia buțe. I-ai câștigat, bun. Acum, gândește. Gândește la o colindă frumoasă, ceva. Good. Da.